Deci, duminică 17 aprilie 2022. Da? Canalizarea. Debitul de curgere înspre o să vedem și debitul de ieșire, pentru că nu trece nimic din stația de epurare. După cum am spus și data trecută, nu mai au voie să deverseze deloc, nimic. Trebuie doar să golească bazinele, să oprească tot ceea ce ar trebui deversat curat prin stație, să oprească în stație, în bazine, să-l care la altă stație cu cisternele. Da? Cum se face chestia asta? O să aveți și o factură, bineînțeles, cum că a cărat tractorul respectiv cu cisterna și de mii de cisterne de nimic. O să vedem acum și sistemul de monitorizare, dacă l-a atenuat de montat. Se pare că nu. O să e timp, adică abia e 3-4 luni de când să mergem și dincolo. Ca de obicei, da, cheia a rămas aici ca în caz că vine cineva să închidă, atunci se aude debitul. Ce miroase. Da? Asta e cheia. Sistemul de monitorizare o să fie, probabil, dar nu acum. Hai mă, focalizează-te. Așa, e doar cabluri. Bun, o să fie, probabil. Probabil. Așa. Mergem să vedem și la ieșire, dincolo de stația de epurare, să vedeți că e același lucru, identic, da? Cu ce am văzut de câțiva ani încoace. Și culmea, și că a fost un control de la Apele Române, da? Și în care a reieșit că nu deversează nimeni nimic. Suntem noi mai proști. Da. Ia să văd dacă reușesc cu mâna goală să deschid capacul ăsta. Hai mă, opa, da, ca de obicei, da, aceștia. Deversarea, canalul plin, depuneri. Da, asta duce direct la direct în apă. Oare cât își mai bat joc și noi stăm să ne uităm, își bat joc de noi. Oare cât? Până când? Nu știu. Nu știu. Indiferența noastră face să se întâmple toate astea. Da. Cam asta. Obiectiv monitorizat, da, o să fie cândva. Stații de epurare, iarăși o să fie cândva, dar nu cu actuala conducere. Dacă n-au fost în stare să facă un plan prin care să acceseze fonduri nerambursabile de la stat, să terminăm cu tot ceea ce înseamnă gaze. Îmi vine să... Da, păi oricum nu s-a mișcat nimic de atunci. N-am ce să vă arăt în plus. Nimic.
vedem data viitoare.